Nu vrea tinere, Cristina, vrea mini. Da, du-te, joacă-te din acolo. Du-te din aia, joacă-te la lanele gândine. Haide. Du-te la cu baia rotel, mă vrea. Si vrea, tinere? Vrei să te pingă baba? Tinde cicioha. Și nu te pingă de Dina? Tinde cicioha. Păi cum nu? Să nu luvași cicioha? Ia să le ved mine, tinde ligine. Nu, mă, nu sunt multe luvoase. Nu are musgă. Haide să te pingă babaca. Care landă? Alandă mea? Haide să te pingă să be. S-o las-o aici, în padi? Păi eu de cât ce? Nu vrei să-ți tragă baba? Nu îți vezi asta ară tine acasă? Nu vrei, a? Baba, lasă badi! Nu-i înțelegi eu să te pingă cheamă Cristina? Cât ce? Baba, vrei tine goală, baba? Ia să te pingă unoară Cristina și dapoi a mine. Haide. Cristina, ți-ai cafea mea îmi spare. Și le mangi, nu bea cafea. Mă las beoadă. Cum să te las be? Nu faci be cafea tine. Alasu un padi. Haide, pinge. Ne, nu faci, omos. Alasul mă nu vrea, nu cu stan eu, Cristina? Oare lasul, nu vrea? Baba! Cu furite! Si să lasă baba. Să lasă fotografia baba în padi? Să te ping tine? Haide, să o lasă baba.